Parcă din ce în ce mai mult îi se închide ochiul lui Simion Comșa din cauza umflăturii a traumatismului pe care îl are. Wow! Wow! Prezintă dureri la cap și spune că a ricoșat prea tare. A ricoșat, crede-mă. Nu i-a dat A peste ricoșat, față, da. palmă, dar nu știu, Fost cred că corect. e regulamentar să-i dea și acolo, până la urmă. Uită-te la picioarele lui, te rog. Un pic mai în față, un pic mai în față, atât. Un pic mai în față, da? A început să se umfle și fața lui Alexandru. Se pregătește să lovească Simion. Wow! Foarte puternic, dar duce și merge mai departe. Wow, nu pot să cred! Pot să cred, pot să cred! A abandonat Alexandru. Da, Orțică a abandonat și se Simion este campionul Incredibil! Step Slap. Măcar a meritat toată această Din luptă! punctul meu de vedere, Simion este un erou în Erou, această da. seară. Este un erou Cel în mai serie. mic a bătut tot, a luptat Mi și s-a făcut pielea de găină